Taxa pe lăcomie, ați auzit de ea? Căutați ordonanța 114, da? Din 2018, găsiți-o acolo, citiți-o și vedeți ce înseamnă măsură de suveranitate sau suveranistă. Da? Și multe alte măsuri. Codul fiscal din 2015, ce mama măsii reprezintă? Un cod fiscal suveranist, dacă vreți. Vă place această noțiune. Suveranist. A fi suveranist înseamnă a fi român. Și ați respecta în primul rând Constituția. Și ca demnitar al țării să faci doar ce spune Constituția în litera și spiritul său. Atât. Hai să facem noi lucrurile acestea și când o fi loc și de altceva, să zic, mamă, ce o să facem și mai departe, hai să devenim suveraniști. Încă o dată. A fi român. Dacă ești român, cum spune, nu știu, da? Aia înseamnă să fii suveranist. Să fii român. Ok? Să fii român. Și să respecti ce spune Constituția. Bună, rea cum este ea. Că dacă se respecta Constituția, nu aveau loc privatizările frauduloase, nu avea loc ce a făcut Ciolacu, nu se putea face ce a făcut Ciolacu, cum spuneam mai devreme, cu OMV-ul pentru încă 15 ani să îl dea în exploatare și multe alte aberații de genul ăsta. Nu se întâmplau. Dacă se respecta Constituția și în spiritul acesteia. Pentru că nu poți pune într-un temei legal tot ce vrei tu să legiferezi. Că nu așa se face un cadru legal. Că nu facem legi și constituții de tone întregi. Dar pentru oameni, legile sunt făcute, în special, cum e și Constituția. Îți dă niște principii, îți dă niște valori, îți dă niște elemente de bază de la care tu să pleci cu ceea ce faci ca legislație primară, secundară și terțiară. Dar, repet, dacă te conduce unul ca Ciolacu, cum credeți că el va dori să înțeleagă, măcar să dorească, nu, atenție, nu să-și acționeze, dar măcar să-și dorească să înțeleagă cu adevărat ce spune acea Constituție. El jură pe ea, dar nu știe ce înseamnă Constituția. Asta înseamnă să fii acel suveranist de care voi vorbiți. Și mai ales să fi dat proba de foc. Adică aia să fii în sistem și să faci ceea ce ai spus în sistem că faci. Acolo e șmechereala. Ca așa e ușor să ai să faci de dregem. Și când ești acolo la butoane, ți se moaie genunchii. Lui Teodorovici nu s-au muiat nici genunchii, nici altceva, da? Ca să vorbim așa, ca de weekend. Ok? M-am mai spus, e o picătură de sânge sârbesc, care a naibii să fie, știți cum blochează genunchii? Nici dacă vreau să mă aplec în genunchi, nu mă las. Da? Sau să trădez țara și poporul? Niciodată în viața mea. Uitați-mă, vă spun încă o dată, sunt viu în fața voastră aici. Da? Mă vedeți că totuși, cred că e evident, că n-am ciungă în păr. Dacă aș fi vrut să fac ceva pentru mine și împotriva țării, făceam de multe ori. Am avut 11.000 de ocazii. Dar contează mai mult să lași după tine un nume care să fie un element de mândrie, motiv de mândrie pentru copii,